siren. Do you see the camera? Okay, we've got the downlink at this time, and there's the ET. Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit! Pentru început, te rugăm să te abonezi dacă nu ai făcut-o deja și să dai un like, iar la final, dacă nu ți-a plăcut, le poți lua înapoi. Începe un nou episod Lumi Paralele OZN. Roger. 10, 9, 8, 7. We have a go for main engine start. 4, 3, 2, 1. And liftoff. Liftoff of the Space Shuttle Columbia as NASA continues on the cutting edge of microgravity research. În 4 martie 1994, NASA lansa naveta Columbia pentru misiunea STS-62, o misiune celebră pentru experimentele care urmau să fie făcute în orbita Pământului de-a lungul a 2 săptămâni. Astronauții aveau programate mai multe activități, dintre care amintim pachetul de experimente de microgravitație și o serie de experimente biomedicale axate pe efectele zborurilor spațiale de lungă durată. Dar pe lângă acestea, au experimentat și alte fenomene și apariții spectaculoase. Pe atunci, NASA folosea camere speciale infraroșu și ultraviolet. La un moment dat, o flotă întreagă de obiecte neidentificate au apărut brusc. Imaginile pe care urmează să le vedeți nu au fost făcute publice, sunt autentice NASA, needitate și de necontestat. And Columbia, Huntsville for Scott. If you haven't adjusted the 35 millimeter intervalometer yet, you could adjust that to 2 seconds. If you've already passed that step, that's no problem, and you can proceed. Okay. We'll go to 2 seconds on the intervalometer. It's no problem. Just take a couple seconds to reset. And is sample 7 looks like a different material than the last one. And Columbia for Scott, that should be the same type of material. Okay, is it thicker or is it, because it looks like it might be a little thicker? No, it seems like it appears that way, but it should be the same thickness. Okay, and we modified the thermocouples as you said, and we'll modify the camera settings, and it'll be a few more minutes before we finish setting up. Okay, copy that, Scott. That camera was something that they noticed in their last data run. Okay, thanks. În fața acestor imagini incontestabile, nimeni nu a dat o explicație rezonabilă, nici măcar scepticii. Misiunea STS-75 a navetei Columbia a continuat cercetările în domeniul microgravitației. Misiunea a fost un eșec, dar despre asta vom vorbi într-un episod viitor. S-a întâmplat în februarie 1996. Pe parcursul misiunii STS-75, astronauții de pe naveta Columbia aveau să fie martorii unui fenomen spectaculos. În imagini apar mai multe obiecte strălucitoare, bizare.
puși în fața faptului împlinit, oamenii din centrul de control al misiunii au simțit nevoia să intervină și să pună întrebări. Columbia, Houston, we're looking at our payload bay camera, and it looks like a lot of moonlight glinting off the ocean, a whole sparkling bed of diamonds out there. Is that a real picture, or are we just getting some video fuzz? După câteva secunde de tăcere, Columbia a răspuns. Hey, Houston, we're recording that. That's some of the ice crystals that we were dumping out earlier, and yeah, it's a beautiful picture. That's a great combination of the moonlight and the ice and the clouds. And it's a combination of moonlight making those ice crystals sparkle, and maybe as well as some of the sun starting to come up on the horizon. Well, thanks for the picture. Doar că aici ceva nu se leagă. Astronauții de pe navetă aveau cu totul alte experimente programate și în niciun caz nu ar fi lansat pe orbită cristale de gheață fără să informeze în prealabil centrul de control al misiunii. În aceste condiții, de ce au fost surprinși cei de la sol și au simțit nevoia să pună întrebări? Pe de altă parte, în imagini vedem în depărtare același tip de obiecte care par de dimensiuni foarte mari. Să fie vorba tot de cristale de gheață, de asemenea dimensiuni? Cert este că astronauții de pe Columbia nu au fost singuri în orbita Pământului. Obiecte neidentificate au însoțit naveta pe tot parcursul misiunii. Și mai interesantă este apariția din 10 februarie 1995, penultima zi a misiunii STS-63. Înregistrarea pe care o vedeți nu a fost dată publicității. Sorry, can you see the camera bouncing around also? We looked at the moon come into the camera for a while there. It might just be the monitor that I'm looking at shaking. On your video, when the jets are firing, do you see the camera moving and all oscillating? Well, anyway, it's pretty neat seeing the monitor shaking around like that. Și aici vedem tot cristale de gheață. Ca de obicei, rămâne ca voi să trageți concluziile. Okay, we've got the downlink at this time, and there's the ET. Okay, it was really spectacular. We were going into sunset as we got it, and Story was firing away next to me. Până data viitoare, abonează-te dacă nu ai făcut-o deja, lasă un like dacă ți-a plăcut și un share ca să descoperi și prietenii tăi. Good.